Bun găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Fecioară, și bine ați revenit la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Acest video este pentru cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile natale în zodia Fecioară, sau dacă aveți și alte elemente importante în acest semn zodiacal, puteți urmări acest video. Dragilor, după cum spuneam și în partea de intro, este o lună extrem de intensă pentru că vorbim de două eclipse ce vor avea loc pe durata acestei luni și două retrogradări. Ei bine, voi sunteți influențați din plin. Deci voi sunteți persoanele care au nevoie să fie foarte, foarte atente, voi și berbecii. Asta pentru că una dintre eclipse are loc chiar în semnul vostru zodiacal și guvernatorul vostru, Mercur, va începe prima sa perioadă de retrogradare din 2025. Însă, la începutul lunii o avem pe Venus, care va retrograda în semnul zodiei Berbec. Venus care vorbește despre relația cu banii, relația cu iubirea și cu copiii. Așa că este important ca pe durata lunii martie să fiți chibzuiți cu cheltuielile voastre și în relațiile cu cei din jur. Fie că vorbim de parteneri, fie că vorbim de relația cu copiii, acolo unde este cazul. Important este să nu acționați impulsiv, să nu acționați în baza ambiției, a ego-ului. Această perioadă pentru voi este foarte intensă și necesită multă atenție. Mai mult decât atât, pe data de 14 martie va avea loc prima eclipsă de lună a acestui an, chiar în semnul vostru zodiacal. Eclipsă ce va avea loc pe fază de lună plină, dragilor. Deci, după ce că luna plină vine la pachet cu emoții intense, cu moment de apogeu din lună, gândiți-vă că odată ce are loc și eclipsa, se superamplifică această energie. Voi aveți în semnul vostru zodiacal acum și tranzitul lui nodului sud, parte din axa dragonului, axa destinului, nodul nord fiind în semnul vostru opus în zodia Pești. Deci vorbim aici despre chestiuni karmice, despre bagaj karmic și despre karma inclusiv din această existență, nu mai vorbesc de bagajul karmic din alte existențe. Așadar, la voi lucrurile vor avea loc în plan amoros și în relația cu copiii.
Deci pot apărea fel de fel de situații din trecutul vostru care să iasă la suprafață și să vă supere, da? Ies la suprafață de ce? Pentru că au nevoie să fie vindecate, au nevoie să fie luate în serios acele experiențe, acele lucruri, acele trăiri. Poate că la un moment dat ați greșit profund față de cineva din segmentul vostru personal, iar acum soarta vine să-și ia revanșa. În relația cu copiii, da? Poate că s-au produs acolo anumite situații de-a lungul timpului și acum vine nota de plată. La fel și în relațiile amoroase. Dacă ați avut senzația că sunteți de neoprit, că voi sunteți cei mai cei și că puteți avea tot ce vreți când vreți și așa mai departe, ei bine, vine nota de plată. Deci vorbim de foarte multă încărcătură karmică pentru voi în luna martie și de polițe ce au nevoie să fie achitate. De asemenea, în data de 15 va retrograda și Mercur, guvernatorul vostru, dar va retrograda în zodia Berbec, zodia pe care o tranzitează. Ei bine, acest lucru vă va face să fiți destul de impulsivi, de tentați să dați vina pe ceilalți, când de fapt problema este la voi. Deci, practic, și nodul sud și această eclipsă încearcă să vă atragă atenția asupra propriilor voastre greșeli, asupra propriilor voastre acțiuni și emoții care au avut loc într-o energie derizorie, într-o energie nu tocmai curată. Iar acum lucrurile se cer a fi reglate. Deci nu este o perioadă ușoară pentru voi, așa cum v-am zis, pot ieși la suprafață chestiuni ascunse, chestiuni secrete, chestii pe care ați încercat să le băgați sub preș, iar acum acestea pot căpăta o formă destul de neplăcută, mai ales în cadrul grupurilor sociale din care faceți parte, da? Poate că ați trădat pe cineva, ați mințit pe cineva, iar acum lucrurile se vor afla și pentru voi nu va fi neapărat cel mai favorabil moment. Însă, dacă acceptați aceste lucruri și dacă înțelegeți, dacă vă asumați vina și vă asumați responsabilitatea pentru ceea ce ați făcut și învățați să vă cereți iertare, învățați să îmbunătățiți și să reparați la voi lucruri, este posibil chiar să reparați relații importante din viața voastră sau să le îmbunătățiți sau să treceți la următorul nivel de angajament, da? În cazul în care nu sunteți căsătoriți sau poate n-ați oficializat relația. Ei bine, a venit momentul să vă asumați răspunderea și responsabilitatea pentru statutul vostru. Da? Pentru că altfel riscați să pierdeți persoana iubită și atunci va trebui să puneți în balanță lucrurile, să vedeți, da, ce contează și cum și în ce fel și cum vă va afecta asta pe termen mediu și lung, da? La nivel de sănătate psihică, la nivel de bunăstare, de sănătatea sufletului vostru. Deci trebuie să fiți cu foarte mare băgare de seamă în luna martie. Nu luați decizii pripite, nu luați decizii la impuls, nu luați decizii majore care au legătură cu iubirea, care au legătură cu banii, care au legătură cu schimbarea jobului, de exemplu. Deci nu luați pe durata lunii martie nici o decizie majoră. Lăsați lucrurile să se întâmple, pur și simplu, adică să le simțiți și încercați pe cât posibil să deveniți un observator, pentru că altfel riscați să acționați extrem de greșit și să stricați iremediabil lucruri importante din viața voastră, relații importante din viața voastră, să le pierdeți forever. Da? Deci mare, mare atenție, pentru că aceste evenimente pentru voi au încărcătură karmică. Da? Mare atenție! Pe final de lună va avea loc cea de-a doua eclipsă, de această dată eclipsa de soare, ce va avea loc în semnul zodiei Berbec pe data de 29 martie. Iar acest lucru vă va pune în contact cu chestiuni legate de familia de origini. Mama, tata, bunicii, cei care au contribuit direct la creșterea și educația voastră, copilăria primară, legătura cu locul de origini, cu amintirile din copilărie, cu traumele, experiențele pe care le-ați avut atunci. De asemenea, pot ieși la suprafață
anumite mentalități, tipare, subtipare, programe care nu vă aparțin, pur și simplu v-au fost inoculate. Iar aceste lucruri v-au influențat tot parcursul vostru de până în prezent. Cu ocazia acestei eclipse de soare puteți conștientiza mai bine ce anume aveți de lăsat în urmă din punct de vedere al chestiunilor pe care le faceți ca și adulți, în relațiile de cuplu, în relațiile parteneriale, la locul de muncă, în concepțiile pe care ați ajuns să vi le formați și în paradigmele în care ați ajuns să funcționați, să vă dați seama că nu vă aparțin și nu vă mai sunt de niciun folos, dar nu mai sunt de actualitate. Deci, pe final de lună pot apărea anumite revelații, anumite epifanii, anumite momente care să vă ajute să găsiți sursa problemelor voastre din prezent, sursa fricilor voastre din prezent, sursa lipsei de succes, fie în plan profesional, fie în plan relațional, amoros, personal, da? Să depistați sursa exactă, să vă dați seama că nu partenerii voștri sunt de vină, nu copiii voștri sunt de vină, nu șeful de la locul de muncă sau colegii, ci ceea ce s-a întâmplat la începutul vieții voastre. Care a fost startul vostru în viață? Cum s-au petrecut cei 7 ani de acasă? Da? Dacă atunci au avut loc niște evenimente puternice, marcante, traumatizante pentru voi, ei bine, mergeți acolo, retrăiți, chiar dacă este neplăcut. Pentru că în felul acesta veți reuși să conștientizați, veți reuși să înțelegeți și să ajungeți într-o zonă de acceptare a faptului că ceea ce a fost, nu mai poate fi schimbat. Dar voi acum, în prezent, sunteți niște adulți capabili să-și gestioneze viața din prezent, care probabil este și cu bune și cu mai puțin bune, precum un adult, nu precum un copil speriat, schingiuit, nu știu, neiubit, da? În cazul în care lucrurile au stat așa. Deci, a venit momentul să vă maturizați, a venit momentul să dați dovadă de înțelepciune, să dați dovadă de asumare, de responsabilitate, da? Și cel mai important pentru voi, să ieșiți din mentalitatea de victimă. Fecioara și peștii au acest cusur de a trăi în această mentalitate de victimă și de a-i manipula și pe ceilalți cu această atitudine de persoană care tot timpul lasă de la ea, că nu vă obligă nimeni să lăsați de la voi. Nu vă obligă nimeni să vă lăsați voi pe planul 16, dar totodată voi trebuie să vă găsiți echilibru și să nu vă duceți în zona egocentrică, narcisistă, egoistă, pentru că tendința este să vă duceți dintr-o extremă în alta. Și atunci mai bine momentan stați și conștientizați. Vă repet, da, cu riscul că vă deranjează acest lucru, luna martie nu este o lună benefică pentru decizii majore. Este o lună benefică pentru introspecție, pentru autoanaliză, pentru conștientizări, pentru a vă da seama mai bine ce aveți de reparat la voi, pentru a înțelege mai bine ce lucruri sunt stricate în interiorul vostru, cu ce lucruri împroșcați în ceilalți, da? Fără să vă dați seama că de fapt lucrurile alea sunt ale voastre. Deci e un moment foarte bun pentru voi să vă maturizați, dragilor. O lună foarte intensă, dificilă, dar care vine la pachet cu oportunitatea de a vă vindeca și de a aduce consistență și stabilitate în viața voastră. Da? De a ieși din atitudinea aceea de răzgâiată și de victimă continuă și constantă și de a vă asuma și bune și rele. Da? Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj de la cărțile Oracol, un mesaj sau mai multe. Și mi-au căzut ochii pe faptul că în pachet mai rămăseseră 2 carduri. Interesant, nu le scosesem din pachet. Ei bine, la voi este despre sustenabilitate și despre a vă încetini puțin ritmul în care trăiți, în care funcționați, da? Astfel încât să puteți să vă reîncărcați bateriile și să înțelegeți mai bine ce anume aveți de făcut ca să vă liniștiți, ce anume aveți de făcut ca să înnobilați poate ceea ce ați construit până acum și în plan personal și în plan profesional, da? Să hrăniți, să udați toate semințele pe care le-ați plantat,
da? Proiecte pe care poate le aveți de un an, doi, relații pe care le aveți de un an, doi, job pe care le aveți de un an, doi și așa mai departe, idei pe care le aveți. Deci în intervalul acesta de timp, hrăniți-le în continuare. Iar cel de-al doilea mesaj vorbește despre încununare, dragilor, despre inițiere, despre naștere și renaștere, despre un loc la masă. Da? Deci aveți nevoie să vă găsiți acest loc la o masă. Da? Adică să vă găsiți locul, să fiți alături de persoana care vă completează, în activitatea care vă completează, în locul care vă completează și tot așa. Niște mesaje fabuloase pentru voi, le meritați având în vedere încărcătura lunii martie ce va fi pe umerii voștri. Am toată încrederea că veți gestiona cum trebuie aceste lucruri și cumva în beneficiul vostru și al celor din jurul vostru. Îmi puteți lăsa în comentarii experiențele pe care le-ați avut în această lună, dragilor. Ei bine, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să vă aducă toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă răbdare și credința că aceste lecții și provocări care vin către voi sunt înspre binele vostru suprem. Vă pup! Pa, pa!